Iglesia e Radu Beligan al muzicii mondiale. Vine a treia oară în Cluj. De ce? O uitat cum ai fost. Julio Iglesias. Îți dai seama că la nuntă în midi nu se urează case de piatră, se urează navă de piatră. La nuntă în midi nu se aruncă buchetul miresei, se aruncă muguri. Nu o să găsiți la o nuntă în midi plicuri pe masă, dar foiță. Midi! Că de asta avea mireasă olteancă traducător la nuntă, pentru că la un moment dat, când s-a pus plicul în căsuță, nu înțeleg de ce-i căsuța aia la nuntă. De ce-i forma de căsuță? Mulți au căsuță. Adică e ceva ce-ți dorești. De ce nu e o mașinuță, mirele un ficat? Când au băgat la nunta dintre Mănășturean și, și Olteancă și nu arăt în partea asta, dar casă de piatră oricum. De ce a avut nevoie mireasa din Oltenia de traducător? Pentru că cineva din Mănășturi când i-a dat plic, a zis să-ți dee Dumnezeu o soponeală pe nieptișatia în papară când-i pe leu ca cornul la tipul. Mesaj clar, mirile o suge. Fântână de ciocolată. Dacă ai copii, ok, stau cu un bătătă nuntă. Eu la o nuntă am văzut doi bețivi cu pulpe de pui. Și la sfârșit, soacrele mici, cele mai obosite după nuntă, violete în păr, vorbesc cu verișoarele lor. Ți-o plăcut, Isabela, mi-o plăcut și mie. Și știi ce vreau? Atât, au de toate. Au de toate. Dacă vreau, stau la părinții lui, dacă nu vin la... Le-am luat apartamente în Cluj foarte bine, în Florești. Pute, pute, dai căldu, zic. Și... Știi ce mai vreau? Atâta mai vreau. Înțelegere. Mulțumesc!